data asta. Poate nu pot să pe pauză. Ok, gata. Mă întreb ce să fac cu asta. Cred că trebuie să deschid. Hai să deschidem asta să vedem ce se va întâmpla dacă voi închide una. Mă întreb ce se va întâmpla dacă voi deschide PC-ul. Paștele mătii! What? Ce Paștele mătii a fost asta? Ce Paștele mătii a fost asta? What? What? Nu mă pot lămuri. Scrieți-mi în comentarii ce dracu a fost asta, un fel de reacție la sau ce. Pentru că eu habar fucking n-am de ce dracu s-a făcut această reacție foarte tare. Da. Mă întreb oare cum dracu, mătii. Paștele mătii. Mai bine închid episodul.